Fetelor, am o super surpriză pentru voi. Aveți 50% reducere la prima programare la salonul Alexandrei Sotir și a Rebecăi Robu dacă veniți din partea mea. Urmăriți acest video până la final ca să vedeți exact despre ce este vorba și cum puteți obține codul. Salonul se află în cartierul Vitan, pe strada Foișorului, foarte aproape de Mall Vitan. Vă spun sincer, din primele minute am simțit că le cunosc pe fete de ani de zile. Atmosfera este extrem de primitoare și știți cât de mult contează să te simți relaxată și pe mâini bune. Rebecca mi-a făcut hifu pentru eliminarea bărbiei duble și, deși nu este o problemă gravă la mine, am simțit un efect de lifting instant. De asemenea, am lucrat și zona brațelor pentru că îmi doresc să îmbin aceste proceduri cu sportul pentru rezultate și mai bune. Deja pielea se simte mult mai fermă. Puteți vedea pe Mero toate serviciile lor, poze cu rezultatele clientelor și recenziile excelente pe care le au fetele. Vă las linkul de programare direct în descrierea profilului meu ca să vă fie cât mai ușor să vedeți tot ce oferă. Dacă vreți să vă perfecționați corpul pentru vară sau să-i oferiți tenului mai multă grijă, acum e momentul să profitați de această reducere generoasă. Tot ce trebuie să faceți este să specificați codul PAO la 50 atunci când sunteți contactate pentru confirmarea programării. Rețineți că reducerea se aplică la prețul întreg, nu la ofertele deja existente. Spor la răsfăț!